Salutare dragilor și bine v-am regăsit la un nou videoclip. Astăzi vreau să vă mai arăt o dată iepurașii. Să vă mai spun și ceva noutăți, că n-am mai zis de ceva timp, n-am mai filmat. Și să vă zic și vouă, dar momentan mergem către ei să vedeți și voi cum mai stă treaba prin cuștile mele. Și am ajuns la cușcă. Deschidem frumos ușa și bam, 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 am făcut o leacă de curățenie astăzi. Le-am cumpărat la iepurașii niște fructe și legume. Da? Am dat și o femelă la montă. Din această cauză bate masculul de uriaș german. Am dat-o la montă cu acesta pentru că a mai fost dată și nu a luat. Acum sper să ia montă de această dată cu acest masculaș, pentru că din masculul de jos, din acest masculaș, am cuib, chiar două, și vreau să am și cu acesta să pot merge mai departe. În caz că doriți să vedeți cum mai arată puișorii și cum s-au dezvoltat de uriaș german, fără mamă, cam aceștia sunt. Sunt foarte frumoși, se dezvoltă foarte, foarte bine. Au mers foarte, foarte bine. Deci pe 11 februarie fac 2 luni. Au o lună jumătate și sunt foarte, foarte frumoși. Lipsește unul, am avut 5, dar unul l-am dat. A venit un prieten și și-a dorit 2 puiuți. I-am dat unul din cuibul acesta și unul de berbec. Ce fac, mă, frumoșile, mă? Mă, frumoșilor, bă. Mă, frumoșilor, bă. Au mers foarte, foarte bine puiuții. Chiar și fără mămică. Mănâncă. Cei drept și eu le-am dat zilnic, aproape murcov. Le-am dat cât de des am putut pătrunjel. Este prima dată când le dau mere de când erau ei mici și era și mama acolo, adică nu vă gândiți că îi hrănesc cu mere foarte des. Am zis să le mai dau așa o gustare, să aibă și ei. Deci aceștia sunt ștrengarii, merg destul de bine din punctul meu de vedere, destul de măricei, la o lună jumătate. Pufica a mai fost încă o dată la montă, pe data de 7, dacă nu mă înșel, ianuarie. Și femeia care am dat-o astăzi la montă este sora ei. Și am dat-o cu masculul de sus, o vedeți și voi, fusese montată, trebuia să fete pe 21, suntem în 24. Nu dă niciun semn că ar fi luat monta și mai presus de atât am dat-o astăzi de 2 ori și a stat de fiecare dată la mascul, semn că nu este gestantă și merge dată la montă. Sper să reușesc să scot cu masculul acela de sus și cu această femelă un cui, pentru că femeia este minunată, este cea mai mare femelă pe care o am în adăpost, iar masculul de sus este top, este fix ce trebuie. Aici jos, o altă femelă de uriaș german, femeluță care nu are treabă cu pufica și cu cealaltă, și o femeluță care are cuib. Deci acolo unde este ea este cuibul. Femeia asta este și cam spericioasă și cam agresivă și tot ce vreți. Uite, probabil că se vede acolo ceva că mișcă. În cuibul acela sunt 2 puiuți de uriaș. Nu prea vreau să intervin pentru că v-am spus, ea a fătat 5, însă este la prima fătare. Cei 2 i-a fătat cel mai probabil acolo în cuib și restul 3 i-am găsit lângă castrolul cu mâncare. Au fost reci, am încercat să-i înviu, i-am luat așa și i-am pus la căldură în casă lângă calorifer. Au înviat, însă nu puteau să respire și
s-au dus unul câte unul. Efectiv, nu am știut ce să le fac și i-am pierdut. Și erau destul de măricii. Și au mai rămas aceia doi care sunt în cuib acolo și sunt în viață. Acum sper să-i crească, sper să supraviețuiască și ei, fiind decât doi, și această femeluță având lapte. Eu zic că or să crească destul de frumoși, dar sper să reușească să supraviețuiască puiuții acolo, adică să nu iasă din cuib și așa mai departe. Știți că mai există posibilitatea să agățe de țâța mamei și să-i tragă afară din cuib. Și cam aia e. Femela aceasta, cuibul, îl am tot cu acest masculaș. Am zis că să-i scot pentru sacrificare, pentru mâncare. Acest masculaș care îl vedeți este foarte, foarte frumos, dezvoltat, tot ce trebuie. Dar, din păcate, momentan, două cuiburi cu același masculaș. Eu sper ca să reușesc pe viitor să scot și cu cel de sus. Mi se pare că pufica, dacă nu mă înșel, a fost montată cu cel de sus și sora ei, la fel, tot cu cel de sus. Acum, sper eu, sper, numai să fi luat monta și pufica și sora ei și să am două cuiburi cu masculașul de sus, pentru că masculul de sus este foarte puternic dezvoltat. Acesta, după ce a căzut pe iepuroaică și am băgat mâna să scot iepuroaica, bineînțeles că m-a mușcat. Este un năzdrăvan, un mascul care nu stă cu minte deloc. Nu ascultă, este efectiv năzdrăvan. Năzdrăvan. Zi, bă, tată, e că ești o leacă nervos și așa ți ție felul. Foarte frumos mascul. Hai, stai cu minte. Stai cu minte. Păi, ce facem noi aici? Facem ce vrem, când vrem? Aia zic. E bunul, este un mascul tânăr. Are undeva la 1 an. Are potențial foarte mare și sper să reușesc să scot cu el cuiburi. Fugi, bă, de aici, bă, că zici că vrea să sară și din cușcă, așa e de rău. Așa e de rău. Asta zic, tocmai ce am băgat femeia un pic mai devreme la el și un pic agitat. Asta este toată treaba. Îl las în pace. Bagă, bă, capul înapoi. Hai, ia mâna. Ia la, bă. Ia ce lua. Le-am dat la toți câte un pic de morcov, câte un pic de măr și cam asta este povestea și cu uriașii germani. O să urmeze să fac un clip și pe canalul principal și să vă arăt acolo și restul de puiuți de berbec german, să-i vedeți și pe ei cum s-au dezvoltat și să vă spun și povestea cu femela de berbec german care mi-a fătat 9 pui, însă a avut ceva probleme pentru că puii n-au ieșit efectiv dezvoltați din ea, au fost embrioane sau ceva de genul, n-arătau ca niște iepuri, dar au fost 9, pentru că am urmărit-o și am reușit să fac curat acolo și asta s-a întâmplat în decurs de vreo 4 zile, fătarea aceasta. Un cui pierdut, dar asta este un șut în fund, un pas înainte. Încercăm să montăm femela pe weekend, să o remontăm și cam asta este, fraților. Până data viitoare, nu uitați, dacă vă place ceea ce fac, să dați un like, un share și un abonament la canal, cei care sunteți noi. Și aveam de gând și am de gând ca atunci când vom atinge pe acest canal numărul de 500 de abonați, să dau un iepuraș gratis de uriaș german. Iepurașul probabil că va fi din cuibul acela de cei 4 frați. Acum nu știu ce va fi, că va fi mascul sau că va fi femelă, dar
unul din aceștia probabil că va veni către voi. Hai, mă. Mai nebune. Mai nebune. Mai nebunule. Deci, unul din acești iepurași o să plece către voi. Dar asta când vom atinge, v-am spus, numărul de 500 de abonați. Și nu pot să vă spun de acum ce va fi. Probabil că atunci veți afla dacă va fi femelă sau mascul. Dar la 500 de abonați, cu siguranță, unul va pleca de la mine. Cam atât am avut de zis, dragilor. Până data viitoare, nu uitați, încă o dată vă repet, dacă vă place ceea ce fac, un like, un share și un abonament la canalul ăsta este cel mai important ca să creștem și acest canal. Și la 500 de abonați se va face o extragere, bineînțeles, probabil că va fi un concurs, la fel, cu distribuiri, cu chestii, și după ce veți îndeplini toate condițiile, se va face o extragere și câștigătorul, bineînțeles, va trebui să vină să ia iepurașul, pentru că nu o să-l livrez eu. Până data viitoare, fraților, vă salut și numai bine!